continuăm să medităm la Adventul lui Mesia și de data aceasta vom observa că profeția mesianică prevedea ca protopărintele lui Iisus să fie David. 2 Samuel capitolul 7, versetul 12, lui David se spune foarte clar: când ți se vor împlini zilele și vei fi culcat cu părinții tăi, eu, zicea Dumnezeu, îți voi ridica un urmaș după tine, care va ieși din trupul tău și voi întări împărăția. El va zidi numelui meu o casă și voi întări pe vecie scaunul de domnie al împărăției lui. Eu îi voi fi tată și el îmi va fi fiu. E adevărat că această profeție are și o împlinire literară, o împlinire fizică în împăratul Solomon, dar profeția prevestea despre faptul că niciodată de la acest împărat nu va fi mutat harul. Versetul 15 spune: dar harul meu nu se va depărta de la el, cum s-a depărtat de la Saul, ci casa ta și împărăția ta vor dărui veșnic înaintea mea și scaunul tău de domnie va fi întărit pe vecie. Această promisiune, profeție, a fost emisă cu aproximativ 1000 de ani înainte să vină Iisus Hristos pe pământ. Dacă ne uităm din perspectivă matematică, probabilistică, probabilitatea ca această profeție să fie împlinită era de 1 la 10.000 de persoane, adică existau 10.000 de proto-părinți posibili din spațiul ebraic. Pe lângă David mai erau încă 9.999 de proto-părinți care puteau să fie bunici ai lui Iisus Hristos. Și totuși, profeția prevestea că din David, nu alții, la aceeași linie genealogică, la același nivel genealogic, mai existau încă 9.999 de bărbați din care putea să se nască pe linie genealogică Iisus Hristos. Uitați-vă cât de minunat a lucrat Dumnezeu. Dacă Dumnezeu a promis că David va fi stră bunicul lui Iisus, David a fost. Și nu a putut nimeni să distrugă această realitate. Un bărbat ca David, care a fost chiar numit de Scriptură omul sângelui, care s-a luptat de foarte multe ori și care a avut foarte multe bătălii de dus, care a dormit de foarte multe ori în locuri periculoase, în peștere, ascuns, urmărit 20 de ani, a fost urmărit de socrul său, de Saul, împăratul, în exercițiul de vremea aceea. Și totuși, David n-a murit fără să aibă un fiu din care să ajungă în timp să se nască pe linie genealogică Iisus Hristos. Pentru că indiferent cât de greu ți-e în viață, dragul meu ascultător, indiferent cât de multe accidente ai avea, indiferent cât de mulți dușmani spirituali te-ar ataca în fiecare dimineață, în fiecare seară sau chiar în fiecare moment al zilei și al nopții, Dumnezeul pe care noi îl predicăm, Dumnezeul în care noi ne încredem, Dumnezeul Bibliei, Dumnezeul adevărat, e Dumnezeul care tot ce promite duce la îndeplinire. Chiar dacă vor fi 10.000 de posibilități și pe lângă tine vor mai fi încă 9.999 de oameni care pot să primească îndeplinirea promisiunii pe care Dumnezeu ți-a făcut-o ție. Nu uita, dacă ție ți-a făcut Dumnezeu promisiunea, cu tine va împlini acea lucrare, acel cuvânt supranatural. Încrede-te în Domnul și nu uita, Dumnezeul nostru este atotputernic. Tot ce promite, duce la îndeplinire cu lux de amănunte. Lăudat fie numele Lui în veci.